Mușcata tiroleză se deosebește de mușcata obișnuită prin faptul că are flori mai mici, sub formă de steluțe, care sunt grupate în buchete de mari dimensiuni care se revarsă. Mușcata tiroleză este mult mai rezistentă la secetă și la lumina solară, spre deosebire de mușcatele obișnuite, care dacă sunt expuse prea mult timp la soare sau nu sunt udate, încep să li se îngălbenească frunzele. Totuși, dacă mușcata tiroleză este în plin soare, trebuie udată zilnic. Apa cu care udați mușcatele tiroleze trebuie să fie nici prea caldă și nici prea rece. Stimularea înfloririi la mușcata tiroleză se face îndepărtând inflorescențele care se ofilesc de la baza punctului de unde ele au început să se formeze și astfel se stimulează formarea de alte flori. Înmulțirea mușcatelor tiroleze se face la fel ca și la celelalte, prin semințe sau mai simplu prin butași.